Aici trecem prin piața Feria și sunt numai papagali. În fiecare dimineață, plin de papagali. Ei sunt porumbei. Și aici se ține feria. Acesta este tunelul. Frumoasa Malaga. Gata de muncă. Asta este autotura Lucăi de muncă. Ea mereu tot timpul merge în fața mea, că vrea să ajungă prima. Să arate că ea cea mai bună muncitoare. Am ajuns la firma Intarc. Am apăsat pe butonul nostru de... Da, se deschide ușa singură. Ce vreau să zic e că ușa se controlează singură, dar chiar astăzi o controlat-o doamna. Bine. Eu mă duc cu liftul și Raluca merge pe jos. Nu e că mi-e lene, mă duc cu liftul în etaj, dar vreau să mă văd tot timpul în oglindă înainte să intru acolo. Să mă asigur că arăt bine. Înțelegeți? Ce mai așteptat? Da, i-am sunat. M-a sunat. M-a sunat pentru video. Pasă, frate. Ce? Acum o să zicem și ne că bine, am ajuns mai devreme ca toți. Și mă trecea la bani, frate. Acum mergem la biroul la... Uitați ce birou mare are în primul rând Raluca. Am 2 monitoare. Arată-ne, Raluca, prezintă-ne masa de lucru mai întâi. Spune-ne ce ai aici. Arhitectura și caietul de notițe. Da, uitați cât am scris deja. Raluca e contabilă, uitați la câte 25%. Cartea mea de vizită. 30%. Am carte de vizite deja la Intarc. Okay. Ia uitați, aici editez nu. Suntem aici la birou, am lăsate singure și ne-am făcut o cafea. Andreea și-a făcut un ceai și încă o cafea. Păi! Noi așa lucrăm singure. În marele birou Intarc. Acolo stă șeful. Just printări, imprimante și aici lucrăm fiecare birou ei. Pentru că în biroul acesta avem de tot. În continuare eu mă întorc la bancul meu de lucru să-mi termin acoperișul. Raluca, ne vedem la următoarea pauză. Ne vedem. Vreau să-mi testez noul meu ceai cu canela, nu știu cum e zice în română, scurtișoară. Are gust de Crăciun, vrei să văd? Aici am deschisele, astea sunt ale mele. Da, când lucram la calculatorul ăla. Acum lucrez la asta, la astea două, mai exact. Aici la bancul de lucru al colegii noastre, avem o piramidă. Bravo, și mi-a plăcut foarte tare. Și are și ea din asta de pahar. Numai eu n-am din asta de pahar. Și aici vi-am zis că e pus Gisă să privească intens tot ce se lucrează. Ești în pauză. Așa stai în pauză. Așa stăm noi în pauză. Bine ați venit la Intarc. Acolo avem o cască pentru cât de des mergem noi în vizite pe șantier. Niciodată. Iar acolo, în cămăruța aia, este camera șefului nostru. El mereu stă separat de noi. Femei. Normal, pentru că suntem ca la musulmani. Noi sunt 3 femei într-o cameră, lucrăm și Barosanul stă singur. Și se joacă pe telefon. Aia face asta. Nu a formulat bine. Și am înțeles că dimineața e predare. Și că să mai stau câteva ore să termin. Și-a plecat. Deci, acum am ieșit.
în Sevilla. Dar nu vă faceți probleme, o să faceți ceva interesant. Ah, scuze. Grăit! Mormânt! Cea mai penală comunicație. Hai, Andreea, mergi să-ți vedem părul roșu. De aici tot timpul noi pe mapă. Ăsta e drumul spre casă. Hai să vă fac așa un preview. De apă fiartă. Și tot așa mergem noi până acasă, în tunel. Și tunelul dă sub sol. Am ajuns acasă, aici suntem lângă teatru. Și aici este casa noastră. 15 minute de plajă, 15 minute de birou. Perfectă! Casa istorică, cea mai veche clădire Art Nouveau din Malaga. Noi stăm la etajul 1 și avem și lift, dar nu-l folosim. Așa, uitați ce casă faină avem, restaurată de domnul arhitect. Aici sunt eu. Și asta este camera noastră. Nu vă dăm spoiler pentru room tour. Deci, noi... Ați venit la bucătăria Malaiul turnat. cel mai bun malai de 2 ani de la Șerifar. Sperăm că este malaiul ăsta și nu altceva. Andreea pune apă. Trebuie să alegeți o oală de fontă, o catiță de fontă, da? Neapărat. Și să puneți din această cană cu pești, eu să o iau bocheron, 3 căni. Pentru că facem la proporție a 3 căni de apă, una de malai. Gata. Poate până la fiert. Acum o vom lăsa la fiert. Bă, ce fi groasă, frate, asta. Asta o să fie o mămăligă. N-am mâncat. Bun. Tot ce aveți nevoie este cel mai important, cârnațul. Îl veți tăia în așa altă, în felii. Hai, taie, frate. Îl tai felii? Îl veți tăia așa felii. Nu, stai un pic. Este foarte important ca cârnațul pe care îl alegeți să fie unul de calitate. Eu prefer să-mi cumpăr acest cârnaț de la Mercadona, care este 10 lei. Dar puteți vedea că arată foarte apetisant și este chiar ceva unic la mine. Pune aranjat frumos toți cârnăciorii în air fryer. Este foarte important să nu uitați să puneți și o folie din asta de hârtie, pentru că ei vor lăsa multă zeamă. Vezi că flutură apa. Acesta este super air fryer spaniol. Și vom pune pe modul, hai filmează, pe modul de carne. Ok. Nu știu dacă era. Uitați ce faină e bucătăria, că da, așa Pe afară. modul de carne îi dăm play. Bun, m-am văzut ăștia. Adică noi nu trebuie să lăsăm 20 de minute, o să lăsăm 5 minute. 3 pe parte, 3 pe alta. Uitați ce bine arată și cârna. Asta e bine, fac numai un pic așa, da? Nu mă mai ținut cu ei, că e prea mult. Îi mai las? Nu, perfect. Ești gata? Da, ia. O fost 3 minute. Continuăm. Da, păi 5 minute tot așa facem acum, așa ce să facem. Așa se face mămăliga. Nu, serios, că chiar nu știu. Da, nu știu cum ai făcut de Sevilla. Asta să nu pui în vlog. Da, știu. Așa trebuie să arate la a 3-a tură de mestecat. Umbră de mână. Mi-a vrut masă românească. Miami. Aici avem tăiată brânzica. Gata? Da. Ia,
Am terminat-o aici, perfect. Aici este pregătit ăsta, salamul. Și așteaptă cu minte salamul, așteaptă mămăliga. Da. Vai, dar ce arde, frate. Miami, repetă. Bun? Da, pune. O să punem în formă de cruce, pentru că noi suntem creștini ortodoxi. Tot binecuvântată. Cu Tomio, nu știu ce e asta. Wow! Miami! Bine, acum hai să ne băgăm în ea să facem boț. Pilărie. Poate e alta rețeta pentru mămăligă pentru boț, nu? În fine, eu îl bag la cuptor, așa. Mi-aduce vârcolița. Ia uitați. Hoții. Au venit hoții la noi în casă și nu știu de la cine a venit. Mai bine să vadă. Acum ne odihnim după o masă copioasă. Hei, prieteni! Veniți în Erasmus și nu știți unde și încotro să o luați? Ei bine, am eu răspunsul. Casa Erasmus. Andreea învață Palestinian dance while I will show you. Aceasta este curtea interioară pe care noi o împărțim cu colegii noștri și împărțim bucătăria a 4 persoane și spațiul comun, deci stăm într-un spațiu coworking. Overall pot spune că această cazare a depășit așteptările noastre, care erau foarte joase la început, pentru că nu știam în ce ne-am băgat. Găsim cazarea asta prea repede, mult prea repede, nici interval de o zi. Deci, da. Asta mi se pare foarte drăguț. Deci că sunt cadou. Pentru cine vrea. Ia uite, hai să băgăm și astea, să fie simțite. Facem doareasă. Ne-am trezit după ce am dormit și e întuneric. Așa cum puteți vedea pe fereastră. Și o să ne punem din nou să dormim. Lucrezi, dormi, în continuu. Am ieșit din casa, adică am ieșit în centru. Pam, pam, pam. Asta. Da, odată aici să mergem la Neoclub. Ok, o să mergem. Acum. Wow, uite cum e înăuntru. Păi și ce aproape de casă. 50 de like-uri mergem în Neoclub. Așa cum puteți vedea, lumea se pregătește de feria. Pentru că weekendul ăsta e feria. La jumătate de comentariu o să mergem la feria. Bun, ne luăm de aici, de la cea mai scumpă chestie de înghețată, ne luăm o înghețată. Schimbare bruscă. Uitați ce bine arată ăsta. Mult mai bine, este iaurt înghețat. Bine, prieteni, aceasta este înghețata. Să mâncăm. Wow. Vreau să fac taste test. Mergem acum să-l mâncăm într-o piață în care noi cam stăm acolo. Da, bine. Miami. Ia uitați. Ce bun. Raluca încearcă. Acum voi face taste test la pistaccio Lola. De ce-i sărat? E iaurt grecesc, ți-am mai spus. Ioi. E iaurt cu sos. Asta mergea cu mămăligă. Eu am mâncat asta. Acum ne spălăm pe mâini. Pe gură. Că
o ciocolată. Și stăm aici în piață și ne uităm la oameni. Da, după aia mergem acasă și ne culcăm. O zi simplă, basic, ca localnici aici în Malaga. Mai iau, îmi place. Uite aici la localul ăsta unde se vorbește numai limba șefului. Acum vă vom duce la un spectacol de breakdance. Ăștia dansează tot timpul. Și nu doar în Malaga, în toată Spania și Sevilla erau. Și oamenii sunt mereu foarte fascinați. Oh my God! Ia uitați cum dansează ăștia, na, incredibil. Voi vă dați seama cât de greu e. Uite ce fain e, uite ce fain e ăla. Wow! Ăsta fac în oticon! Ia uitați cum faci! Căsuț! Ceau, este Bruno Mars ăsta! Sunt ferințele din Alvin, să-i Bun, o să stăm aici unde stăm noi de obicei, în fața catedralei. De obicei stăm și bem limonadă, dar n-avem. Na, ăsta încă stă așa și face din când în când. Hai să-l împingem. Cade în nas. Du-te lângă el, să-ți fac o poză de aici. Între timp, domnul ăsta a venit să fure banii din Fontana di Trevi din Malaga. Ia uitați ce fain. Ce fain e. Așa, și acum noi stăm. Stăm. Că n-avem de lucru. Mâine la lucru. Iar un om. Domnul ăsta are o pisică pe spate. Oh, nu, Andreea, îngheață. Wow, hai să-i dau 10 euro. Uite ce bine stă.